Vlad, ești pregătit? Pregătit, nevoie mare. Salutare! Salutare, salutare! Sper că acum facem treburi organizatorice. Cum ar fi să-ți pui rucsacul în spate. Știți că tot l-am cărat în husa aia și nu l-am mai pus de mult în spate. Ai uitat? Nici nu mai vine asta. Te-ai îngrășat? Nu m-am îngrășat, nu mai vine ea. Ce faci în spatele camerei? Iau bine. Foarte bine. Ai rezolvat mai repede tu. Păi de da, data asta. mai descurcăreață. Vezi că ți s-a încălcit acolo, cred. Momentul ăla când te bate rucsacul. Vezi dacă nu l-am mai purtat de mult. Stai, vedem încă o dată. Hai, yes! Gata. Se vede comic ăsta. N-ai nimic, hai, lasă, bine că e practic. Și punem ghiozdanul numărul 2 în față. Așa. Și neapărat, Andreea, Da? să scot masca și eu. Da, da. Încă e nevoie. Maschează-te și hai Și să... ca orice român, am mai adunat și o pungă după noi. Cu șapca și cu Pălărie. pălărie. Acum numai de pălărie nu mai este. pentru tine. Ce ochelari de soare? În ghiozdan. Ok, hai. Chiar îți în ghiozdan, vezi că zboară părul tare, tare. Ce se fac? Da. Hai că am început așa, în forță. Da. Suntem În autogară. în autogara din... Din Lisabona. Da, da. Lisabona. Și plecăm pentru a nu știu câta oară din orașul ăsta. Da, deci tot asta ne-am fâțâit cu Lisabona, sincer. Deci doar toate că drumurile duc la Lisabona, nu la Roma, vă spun eu. de la ultimul video am venit aici și a plouat în continuu până astăzi. Da. Și astăzi, adică cât a plouat tot am gândit și am ajuns la o concluzie și la o soluție interesantă. Da. Hai să pun masca corespunzător. Cade și masca, da. Și suntem în autogară și ne miram cum arată. Foarte interesant. Hai să ne căutăm autobuzul. Ce Ia părere uitați ce... Tu ai văzut ce design, ce formă are. Zici că ajungi undeva într-un mall. Și acum e ora 4 la noi, iar la 4:30 avem autobuzul. Așa că mergem să vedem la ce peron e și ne auzim după. Deci mergem cu Rede Expressos și vrei să coborâm la Expo? Da. Să vedem dacă se poate. Că domnul șoferul... Dar știți ce facem noi? Mergem la țară! N-ai mai putut să te abții. Nu. Sper că s-aude la motorul ăsta, la autocar. Mai zic o dată, mergem la țară! La țară, în Portugalia. De data asta, Andreea, Da. să fie cu noroc. Da. De data asta totul e organizat. Totul e bine pus la punct, dar vă povestim noi un pic mai târziu. Hai să ne punem bagajele. Dar nu poți. O să poți în curând. A venit șoferul, a tras autocarul și a plecat la țigară, la fumat. Da. Da, bine. Hai că opresc, că e sunetul ăsta de la... Mamă, auzi, toate autocarele acum se enervează. De când am mai făcut un video dintr-un autobuz, Andreea? Da, De când am mers în București, nu? cred că da, nu mai știu. Cred că da, am mai filmat într-un microbuz autobuz. Da, gata, ne-am urcat, ne-am lăsat bagajele jos, totul bine și frumos. Ne-am găsit și locurile, aici când se vând bilete de autobuz ai și locul predefinit. Nu stai unde vrei tu. Și avem locuri chiar în spate, mai este un rând în spatele nostru și gata. Și mergem către orășelul Caldas Raina. Sper că zic bine. Caldas, e ok. Da, e undeva lângă Obidos, acolo pe orășelul pe care l-am vizitat. Și facem până acolo o oră. Da. Aici nu avem tare mult de mers, așa că ne vedem direct din Caldas. Am ajuns în orășel, în Caldas și ne dezmeticim. Da, dar foarte, foarte exact șoferii de aici. Am făcut fix o oră și 10 minute, am plecat la 4:30, la 5:40 am fost aici. Da. Și ar trebui să ne întâlnim cu... unul din proprietari. Da. Ca să ne ducă până acolo la casă, pentru că e la țară, nu e aici în oraș. Oh, ce coadă aici. Nu știu de ce. Da, e undeva la 20 de minute de orașul ăsta. Orașul ăsta e destul de mare. Nu știu, cam cât Suceava, așa. Din ce ne-am dat seama la prima vedere. Și de aici trebuie să mai mergem vreo 20 de minute. Și cum zicea Andreea, trebuie să ne vedem cu unul de proprietari.
Să vedem acum. Unde? Hai să trecem, Andreea. Arată super bine orașul ăsta. Da, foarte drăguț. Wow. Foarte, foarte drăguț. Foarte bine arată orașul. E important e că am ajuns în punctul intermediar. Hai, Andreea, afară. Noi am ajuns, vă zicem un secret, dar nu mai ziceți la nimeni. Și Andreea e super entuziasmată. Gata, e ok. Și eu sunt. Îți mai amintești de când... Hai aici, hai aici, hai. Îți mai amintești de când am mai făcut un tur? Nu. Au trecut ceva timp, Da. sincer. Știi Da. senzația aia pe care o aveam atunci în Asia când ne mutam și ne mutăm, facem tur. Da, Yes! ce tare. Cam Și așa e astăzi o acum. să facem din nou un tur al căsuței în care noi o să stăm pentru o perioadă de Mai lungă. mai lungă de... mai lungă, o să vedeți voi. Vă zicem la final. Da. Treaba asta așa. Acolo e drumul de acces. Suntem într-un sătuc la 20 de minute de oră și el dea din auri. Exact. Și am ajuns într-un mic domeniu. Putem să zicem așa? Putem. Da, hai să vedem. Hai. Parcarea simplă. Acolo o mașinuță, nu e a noastră. Și direct aici ne întâmpină un Portocal. sau mandarin. Portocal. Și intrăm. Se numește Vale da Pala. Quinta, deci Quinta la ei fermă, cred că asta înseamnă. Da, ceva de genul. Foarte multe locuri. Vale da Pala se numește. Perfect. E practic construită în scopul de agroturism, ceva de genul. Dar precum perioada este de așa natură, lucrurile s-au mai schimbat, așa cum era și în Bali, dacă vă amintiți. Deci, Da, da. așa. Și intrăm în curte. Tadam! Aici în dreapta încă n-am descoperit exact ce e. Adică Am ajuns în spre stânga 5 ta. minute. Da, o să descoperim noi. Este că Avem vrem să timp. vă arătăm așa în mare curte. Aici este un spațiu comun care poate fi folosit de toți oaspeții. Sunt 3 spații de cazare, atât, nu mai mult, 3 căsuțe care se pot închiria. Noi avem una dintre ele. Și aici poți să stai ziua să citești, să nu știu, se fac seri tematice în mod normal, seri Da. de pizza, seri de, nu știu, în care cântă. Avem timp să-l descoperim noi. Ideea e că e un spațiu comun pentru toată lumea și arată foarte bine. Acum lumina nu e cea mai bună. Dacă stăm noi aici, o să-l tot vedeți. Că nu filmăm o dată și atât. Acolo e o primă căsuță, chiar acolo jos. Aici în spatele Andrei e altă căsuță. Unde sunt gazdele noastre de altfel. Da, și acolo e un fel de grătar. Să vedem noi zilele următoare exact. Și aici sunt valizele vesele, ia uite-le. Da, pentru că asta e căsuța în care vom locui noi. Dar înainte să intrăm să facem turul căsuței, hai să mai arătăm pe afară. Hai că mai este un pic de curte. Aici este cuptorul nostru de pizza, Vlad. Am văzut. Deci chiar acolo în capăt e cuptorul de pizza. Și ia uite, tăvile astea de pizza. Chiar au făină pe ele. Dacă nu mă credeți, ia uitați. No, o să fie foarte, foarte interesant. Deci n-am mai făcut pizza niciodată la un cuptor de genul ăsta. Da. Sunt tare curios. Acolo este cea de-a treia căsuță în spatele meu. Stai să o văd. Hop. Așa. Și hai pe acolo. Hai pe acolo ca să vezi ceva, Andreea. Deci asta e a treia căsuță, așa independentă și mai mare. Cred că e de 4 persoane. Și aici? Și aici, uite de câte fructe are copacelul ăsta super, super mic. Și nu știu dacă sunt coapte, o să întrebăm noi. Uite, asta e coaptă, de exemplu. Uite-te. Uite, asta e crăpată. Asta e crăpată, da. Deci astea super coapte, crapă. Deci Da. mâine poate luăm Deci e un portocal foarte mic, cred că are 50 de centimetri înălțime, poate un pic mai mare și e plin, plin de fructe. Deci anul ăsta e anul portocalilor. Da. Haide că să stăm pe domeniul nostru, bine? Da, da. Asta este terasa noastră din spatele căsuței și avem o priveliște foarte drăguță la toată grădina și la tot ce au amenajat oamenii ăștia aici și arată totul foarte, foarte frumos. Abia aștept să descoper zona asta de verdeață Da. zilele care urmează. Deci noi am ajuns de 10 minute, deci nici noi nu știm toate știm, colțurile mai și așa, dar avem timp să le descoperim, cum Da. am și zis. Pe unde vrei să facem intrarea? Hai prin față. Pe aici sau prin față? Hai prin față, intrăm așa, cum Andreea se intre cu dreptul. Da, Da? da, Ăsta e vin? da, și al nostru. Acolo 10 litri de vin, sigur nu avem noi 10 litri de vin, Andreea. Așa, uite, iar trece pe lângă cuptor, iam. Trebuie să cumpărăm mult făină. O să descoperim împreună. Stai, am o întrebare. Da. La aluatul de pizza, trebuie drojdie? Tu ce crezi? Hai înăuntru. Gata, intrăm. Nu știu cum stăm cu lumina înăuntru. Cred că
că nu. Cred că atât. Cred că nu, trebuie să mai fie. Hai. Stați, treburi organizatorice. Uite aici, Andreea, încă un întrerupător. Hop, avem un pic de lumină. Acolo avem un pic de lumină. Mai avem și aici. Stai să-l aprindem și pe ăsta. Dacă se aprinde. Da, s-a aprins. Ok. Și cam astea sunt toate luminile de aici. Stai să vedem. Se vede ceva? Se vede. Da. Stai să vedem în partea asta. Entuziasmata mea. Foarte fericită. Practic, vreau să vă spun că o să stăm într-un tiny house. Da, e fix un tiny house. Da, arată super frumos. E mai mult decât avem nevoie, sincer. E super ok pentru noi. Turul nu va fi foarte lung, pentru că într-un tiny house ce poți să faci? Într-un minut îl faci tot? Da. Avem partea asta de living, de spațiu de zi. Cu Așa. canapea, un fotoliu și masa unde o să mâncăm. Și aici e o ladă pe care... Ladă de zestre. Într-un fel de canapea. E mică canapea, uite ce moi sunt astea. Și de desubt nimic. Măduță. Da, deci avem o mică canapea, măsuța. Astea sunt faine, Andreea, mie îmi plac astea. Foarte faină. Și uite-te, Vlad, că vreau să înțelegi ceva. Asta se leagă, nu vezi? Da, da. Dar piesa de rezistență. E acolo. În seara asta trebuie să aduci lemne și să faci foc. Gata, punem pe foc. Asta e sursa de încălzire. Da. Deci... Avem un șemineu foarte ok. drăguț, chiar aici pe colț, în living. Și altă sursă de căldură în căsuța asta nu este. Deci ne bazăm doar pe șemineu. Exact. Așa că pe tine, pe fochistul. următoarea perioadă suntem fochiști. Tu ești. Vezi, mai ai ceva lumină. Așa? Da. Oh, chiar multă. Stai. Ventilatorul, nu, celălalt. Acum, vezi că acum descoperim și noi. Dar nu, că noi cu... Ai, ok, dai pace. Ok, bine. Aici avem bucătăria, care e foarte bine utilată din ce văd. Uite, avem prăjitor de pâine. L-am sărit în ochi. Prăjitor? Ah, da, prăjitor de pâine, aragaz, zona de chiuvetă, blat de lucru, aici mobilă. Frigiderul aici. Ia să vedem, e funcțional? Da, și eu am Hop. zis că ne-au lăsat... Da, e funcțional. Nu ne-au lăsat, dar răspuns Ce? că ne dea ouă. Uite acolo, Uite-le, da. chiar aici pe ouă, masă. Da. Deci de la cele 5 găini, uite, avem 6 ouă primite. Ce drăguț. Eco Bio din Da. Portugalia. Aici, nu, ustensile de bucătărie. Ca o bucătărie. Da, deci Tot ce mai avem nevoie, practic. Asta este o chestie foarte drăguță, îmi place atât de mult. Uite ce fain e. da, de aici, de pe Uite, geamul vezi? bucătăriei, avem vedere la toată curtea și la terasa aia de acolo. Da. E mișto, Frumos. e fain. Îmi place tare mult. Ne E- simțim bine, o să ne relaxăm, o să ne liniștim și noi. Chiar simțeam că Dar aveam vă zicem nevoie vă zicem la final. Nu mai zi. Da. Ok, hai. Și baia? Da, Ba, e se ok. aude ventilatorul. Hai. Vezi tu. Ba, e ok. Deci nu... Pentru 2 oameni, aici avem dușul. Avem și ecou. E super mare dușul. Chiuveta, prosopele, tot ce trebuie. Vază de toaletă, tot. Dar acum la... Hop. Nu, celălalt. Gata. Așa, stai. Ce? Mai avem ceva. Da, normal. Dau cu spatele. Dormitor, nu? Sper că n-ai uitat. Ce? Sper că n-ai uitat. Partea de sus. Normal că n-am uitat, urma să te duc, adică să mergi acolo, aici n-a fost. Acolo avem becuri. Uite ce fain să vedeți geam floarea aia. V-am zis eu că Andrei e entuziasmată. Și tot Foarte entuziasmată. în continuu mai vede ceva. Un Da. bec. Un bec. Da, deci aici e... Încă un bec. Stai că facem așa. Hai că avem un pic de lumină, Andreea, să știi. Aici e pur și simplu locul de dormit, e patul acolo, văd că este un suport Dormitorul nostru. de pus hainele. Ăsta este foarte frumos și are o poveste interesantă în spate. Gazdele noastre sunt din Olanda și vitraliul acesta este adus de acolo. Și fiecare căsuță are un vitral a lui, personalizat, și s-a dus din Olanda. Ăsta e dormitorul, se află chiar deasupra living-ului. Chiar deasupra sobei. E foarte fain, îmi place și aici. E ok. Haideți să vezi. Stai, Andreea. Avem geam. Hop. Patul super ok. Acolo avem geam? Da, uite. Acolo o să intre lumină naturală, nu doar pe la vitraliu. Da. Aici o stand cu umerașe. Vezi ce fain au păstrat ăsta de piatră, uite și aici. Asta e zidul de piatră care desparte cealaltă căsuță și aici e un din beton făcut, Da. niște grinzi din beton sunt făcute. Prizile, exact. Hai, Andreea, să coborâm. Gata cu prezentarea acestui tiny house. Și aici, uite, Andreea. Ce? Vezi, astea sunt
Zic, cum se cheamă astea de noapte? Perdelele de noapte, așa frumos, din lemn. Da. Da, ăsta e tot spațiul pe care îl avem noi aici în Portugalia și acum hai afară că avem... Da? Nu. Nu se poate deschide. Nu. Ok. E aparentă. Deci acolo e aparentă, da. Și că ne-au lăsat o sticlă de vin. Foarte frumos. Și ăsta e Wi-Fi-ul. Da. Da. Avem și Wi-Fi. Sunt curios cum merge internetul. Deci n-am verificat. O să vedem. Să vedem. Sperăm să avem viteză bună. Hai afară. Hai. Ăsta a fost turul. Sincer, ne era dor așa de un loc al nostru să stăm un pic mai mult. Da. Pentru că ultimele 2 zile, deci am fost în Porto, a plouat în continuu, n-am făcut aproape nimic. Ne-am întors în Lisabona, a plouat. Ne-am demoralizat așa un pic și parcă... Am avut niște trăiri așa mai ciudățele și am zis că hai să mergem, să avem un loc al nostru, să stăm așa o perioadă un pic mai lungă. Al nostru, vorba vine, da? Așa, un Vorba loc stabil. vine. Da, un loc stabil, nu tot stai o noapte acolo, după 2 zile tot te muți. Stai așa, ai ca o mică bază și să ne relaxăm și noi mai mult. Da. Și... În plus, o să avem și un pic de lucru, pentru că am prins amândoi un proiect foarte interesant la care va trebui să lucrăm în continuare și... Ne mai rotunjim veniturile de călătorit. Și suntem foarte fericiți și pentru asta. Și o să stăm aici. Hai să vă spunem cum am ajuns aici. Da, interesant. Noi suntem acum așa mai bulversați. Deci am căutat pe Airbnb cele mai interesante, drăguțe, frumoase case din toată Portugalia. Deci nu aveam un loc anume în cap. Da. Și le-am trimis mesaj. Aveau niște prețuri foarte mari toate și le-am trimis mesaj. Cine suntem, ce facem și care e bugetul nostru. Deci fix așa, asta a fost abordarea. Da, asta a fost strategia. Și... Am zis că ce avem de pierdut? Poate să ne zic că nu și aia e. Da. Adică... Nu se întâmplă nimic. Nu se întâmplă nimic. Și cei de aici ne-au răspuns, ne-au mai răspuns și alții, dar cei de aici au fost așa cei mai deschiși și apoi am discutat în privat și așa am ajuns aici și plătim incredibila sumă de 100 de euro pe săptămână. Da, 100 de euro pe săptămână, totul inclus, nu plătim curent separat, nu plătim nimic. Nu, nimic, doar alimentele pe care le consumăm și ne gătim noi, asta e normal. Și vreau să mai fac o paranteză, că în momentul în care ne-am apucat să căutăm așa un loc, au fost câțiva români de-ai noștri care sunt stabiliți aici în Portugalia și care au încercat din răsputeri să ne ajute și au căutat pentru noi și au întrebat cunoștință și așa mai departe. Dreapta. Exact. Și vrem să le mulțumim pe calea aceasta. Mulțumim. Pentru că cumva am simțit așa că suntem parte într-o comunitate și a fost foarte plăcut sentimentul ăsta. Mulțumim frumos tuturor și mulțumim până la urmă întregii comunități Valize Vesele pentru că așa am ajuns să discutăm cu acești oameni din Portugalia. Da, una peste alta, suntem la sat, suntem la țară, o să vină vloguri interesante, s-ar putea să fie mai diferite, un pic mai personale, o să vedem. Da. O să ne Avem niște aștepte... experiențe pe aici, din ce am povestit cu gazdele noastre, o să fie foarte tare, Ne așteaptă experiențe noi, stați aproape. Noi vă mulțumim pentru că sunteți aici aproape de noi, de Valize Vesele. Le mulțumim și membrilor. Și să avem așa o noapte bună, liniștită și să ne vedem sănătoși și voioși și veseli în următorul vlog. De la țară, de aici, din Portugalia. Contează. Până data viitoare, aveți grijă de voi și fiți întotdeauna cei mai veseli. Pa! Pa!